Bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Atenție la Educație. Vorbim astăzi despre acordarea primului ajutor și am alături de mine pe doamna profesor Ionela Rădus, profesor la Liceul Teoretic Nicolae Bălcescu, și pe Daniela Gheorghe, elev la Liceul Teoretic Nicolae Bălcescu. Bine ați venit în emisiune! Bine v-am găsit! O să discutăm despre o activitate derulată la Liceul Teoretic Nicolae Bălcescu, care a avut exact această temă, SOS 112, acordarea primului ajutor salvează vieți. Aș vrea să începem totuși cu ideea, de unde a pornit această idee, doamnă profesor? Această idee a plecat practic din proiect, adică lanțul mânuțelor fericite, și noi am încercat să diseminăm oarecum informațiile legate de prim ajutor și am apelat la elevii noștri, cei care au făcut aceste cursuri de Cruce Roșie. Mulțumesc pe această cale personalului medical de la Spitalul Municipal Medgidia, care s-a ocupat de elevii noștri. Elevii au venit în sprijinul nostru și au și exemplificat exact ceea ce și-au însușit la cursurile respective. Ați vorbit au de făcut proiect. Simulări. Ce părere aveți despre acest proiect județean, Lanțul Mânuțelor Fericite? Sincer, mie mi-a plăcut foarte mult și îmi place în continuare. Îmi place și denumirea proiectului și ideea exact de unde a plecat. Practic, încercăm oarecum să informăm elevii asupra câteva aspecte legate de igienă, bolile cunoscute, și am văzut despre hepatită, urmează în continuare despre TBC, deci eu zic că oarecum se formează o mică o modalitate de cultură generală, să zic așa, însușirea unor cunoștințe prin cultura aceasta generală. Măcar să știm cum trebuie să intervenim la primele semne. Sigur, și asta prin alte activități decât cele neapărat realizate în clasă, în orele de curs. Exact. Prin activități diverse, prin, cum am văzut în cazul hepatitei A, diverse mijloace de exprimare, desen, dans, scenetă, poezie, exact. Deci foarte multe posibilități de a exprima și de a transmite informațiile. Pentru această activitate SOS 112 ați lucrat la coordonarea activității în colaborare cu doamna profesor Iuliana Vasile și la activitate au fost prezenți toți elevii clasei a 9-a C, în afară de acei elevi care au susținut cursurile, au realizat cursurile de prim ajutor și le-au vorbit. Cum și de ce v-ați gândit să aveți neapărat o clasă de-a 9-a ca public? În primul rând, ei sunt bobocei. Trebuie să-i formăm, trebuie să le deschidem oarecum ochii așa și spre altă lume, spre cea a cunoașterii, și să se integreze mult mai ușor în activitățile pe care noi le derulăm la nivelul liceului. Să implicăm foarte mult, vrem să le descoperim și spiritul lor de echipă și dorința aceasta de a cunoaște, de a afla și multe alte lucruri decât ceea ce cunosc ei probabil doar din manuale sau pur și simplu răsfoind o broșură. Să vadă exact și o simulare și cu ocazia aceasta sigur acești copii se pot înscrie și ei la cursul acesta de prim ajutor. Sigur că dacă tot vorbim de aceste cursuri, o să o întreb pe Daniela, care ea a făcut aceste cursuri. Unde ai făcut cursurile, Daniela? Eu am făcut cursurile la Spitalul din Medgidia cu domnul dr. Dan Pletea. Cât au durat cursurile? 10 ore, 10 întâlniri am avut în luna iunie. Și aceste cursuri sunt și pe parte teoretică, eu știu, sau numai parte practică? Am avut un ghid care conținea toată informația ce trebuia învățată pentru examen, dar la fiecare întâlnire aveam parte practică.
Și examenul cu cine l-ați dat? Examenul am dat tot alături de domnul doctor. Am avut scris și probă practică. Știu că toți elevii care au participat la activitatea aceasta au parcurs aceste cursuri. Poți să ne spui numele colegilor tăi care au participat în activitate? La activitate au participat Roxana Sava, Bianca Vasile, Ana Maria Vasile și Elena Munteanu. Toate au aceste cursuri. Bianca Vasile știu că l-a făcut în Constanța. La Universitatea Ovidius, deci se pot face cursurile și în altă parte, nu numai aici în spital, și ceilalți știu că sunt și voluntari la Crucea Roșie, în Medcidia. Da? Bun. Ce și cum v-ați împărțit voi, eu știu, materia, dacă pot să spun așa, cazurile pe care le-ați prezentat acolo, în activitate? La început, Elena și Bianca au vorbit despre ce faci când găsești un om pe stradă, despre importanța de a ști numărul 112, să sunăm și ce să spunem exact. Apoi Roxana a vorbit despre fracturi și despre cum se pune o atelă, iar la final eu am vorbit despre infarct, arsuri și am arătat bandajele, pansamentele. Doamna profesor, vi se par concludente cazurile prezentate de elevele noastre? Da. Elevele noastre chiar s-au organizat foarte bine, au fost cât se poate de explicite, au și exemplificat foarte bine, pe copiii care s-au oferit voluntar. Eu cred că, elevii clasei a noua C chiar au avut ce învăța din acea oră. Cum s-au părut elevii? Știu că foarte mulți s-au oferit voluntari, nu ați avut cum să-i luați pe toți pentru demonstrații. S-au dovedit a fi dornici de a ne asculta și de a învăța ceva nou și cred că a fost interesant pentru ei, deoarece la liceu orele se axează mai mult pe partea teoretică, nu prea avem ocazia să vedem. Și nu avem ocazia nici să aflăm ce putem să facem pentru a ajuta pe cineva. Manualele ne învață mai mult teorie. Tu ai nevoie de aceste cursuri în viitor? Știu că vrei să mergi pe ramura aceasta a medicinei. Te-au ajutat aceste cursuri și te ajută aceste activități? Da, le consider foarte utile pentru că, tot așa, una e să înveți teoria, dar e foarte important să știi dacă poți să faci față, să te descurci într-o situație de criză. Nu poți să te duci la medicină doar bazându-te că ai memorie sau e mult mai mult de atât. Deci este importantă și activitatea practică și contactul cu oamenii. Da. Te-a ajutat activitatea aceasta pe care am desfășurat-o noi la LTNV? Da, m-a ajutat pentru că nu mai repetasem de mult bandajele și totodată le-am văzut și pe colegele mele și mi-am amintit tot ce am învățat. Doamna profesor, cum vi s-a părut activitatea? Dacă am face o evaluare la final, pentru că a trecut ceva timp de la activitate. Mie mi-a plăcut foarte mult. Nu numai pentru simplu fapt că elevele au știut cum să disemneze informația respectivă, mi-a plăcut foarte mult partea practică. Elevii clasei a noua au fost foarte încântați, s-au oferit voluntar, au fost foarte atenți și eu cred că pe viitor vor fi foarte mulți elevi care se vor înscrie la aceste cursuri. Este important pentru ei? Este important, mai ales aceste cursuri nu se adresează doar elevilor care sunt la profilul științe sau doar elevilor care sunt la profilul matematică-informatică. Sau care vor să meargă mai departe pe medicină. Da, exact. Este practic un curs de viață. Este și important. Noi putem să urmăm aceste cursuri, oricine poate să urmeze aceste cursuri. Deci este important să cunoaștem numărul de urgență 112. 112 e un semnal de alarmă, se întâmplă ceva, e un incendiu, poate cineva a suferit un accident. E bine să nu intervenim noi în toate cazurile, pentru că din dorința noastră de a face mai mult bine să nu facem mai mult rău.
Și atunci apelăm la persoane competente, la 112. Știm sigur la cine trebuie să apelăm. Bine, într-o anumită situație putem oarecum să ne aducem și noi sprijinul. Dana spunea în timpul activității, cred că tu ai spus, că primele 10 minute sunt foarte importante. Da, asta ni s-a spus la cursuri. Dacă ai pregătirea și dacă ai făcut cursurile de prim ajutor, îți dai seama cum trebuie să faci o evaluare primară, să vezi gravitatea situației. De asemenea, cum zicea și doamna profesoară, trebuie să apelăm la persoane competente, dar trebuie să și verificăm, să nu sunăm la 112 și să deranjăm o ambulanță pentru ceva ce poate nu este grav. Mai bine întâi întrebăm și ideea e importantă, evaluarea asta primară din primele minute. Exact, și faptul că sunt acolo omul potrivit la locul potrivit, am făcut cursurile și știu să ajut, atunci pot să ajut și este foarte important să dau acest ajutor. Și dacă nu pot, decât să fac niște lucruri anapoda, mai bine nu le fac și atunci este bine să sun. Deci din dorința de a ajuta, să nu facem mai mult rău. Spre exemplu, la fracturi, exact, mai ales cervicale, nu ne implicăm foarte mult. Doar important este tot timpul cu o victimă să reușim să-i transmitem starea de liniște, de calm, să comunicăm în permanență, exact ce spuneau și elevele noastre, și oarecum să facem o evaluare. Și bineînțeles să sunăm la 112. Și atunci medicii vor stabili, într-adevăr, gravitatea situației. Aceste noțiuni de acordarea primului ajutor sunt incluse în programa de biologie? Da, noi avem la clasa a 10-a în programă. Avem și opționalul educație pentru sănătate, unde într-adevăr putem să dezbatem foarte bine aceste teme legate de sănătate. Elevii sunt cât se poate de receptivi și au dorința aceasta mai mult de a cunoaște partea practică a lucrurilor. Așa se fixează și mai ușor informația, văzând practic. Bun, deci se poate aduce această informație și prin intermediul disciplinei, dar și aceste cursuri suplimentare de prim ajutor sunt utile pentru cultura noastră generală. Da, la clasa 11-a, spre exemplu, atunci când vorbim despre mișcare, scheletul corpului, mușchi, atunci putem să facem astfel de exemplificări, cum spunea și Daniela, despre fracturi, cum se folosesc catelele. Da, și pe măsură ce ne desfășurăm activitatea la ore, bineînțeles că putem să avem și teme de genul acesta, atâta timp cât ne permite timpul. În timpul orelor de biologie ați făcut demonstrații de genul acesta? La educație pentru sănătate, la opțional, da. În cadrul orilor de opțional, chiar am invitat și medici, am făcut și noi astfel de lucruri. Doar că, ne luptăm cu lipsa timpului de fiecare dată. Sigur, pentru că trebuie parcursă materia și atunci... Dar elevii sunt receptivi. Atât elevii de la profilul real, cât și elevii de la profilul uman. La finalul activității s-a făcut și o evaluare. Voi ați pus niște întrebări. Daniela, ați fost mulțumite de răspunsurile celor de la NOACE? Am fost foarte mulțumiți, deoarece la toate întrebările copiii au știut răspunsurile, ceea ce înseamnă că au fost atenți la ce le-am spus și chiar i-a interesat. Înseamnă că activitatea și-a atins scopul din moment ce elevii prezenți acolo au reținut. Și foarte important, au reținut numărul de urgență. Da. Dar și când și cum trebuie să acorzi prim ajutor și când nu trebuie să intervii. Da. Ce urmează pe această temă? Mai aveți și alte activități pe tema acordării primului ajutor? Ne-am propus să facem această exemplificare și la grădinițe, să învățăm și pe cei mici să conștientizeze ce înseamnă 112, cum pot acorda ei primul ajutor, măcar așa, reușesc să informeze pe cineva și tot
Sigur, eu de-abia știu să văd reacția lor. Și copilul de grădință poate să sune la bineînțeles, telefon și poate bineînțeles. să dea, chiar dacă are 5-6 ani, eu cred că este destul de în măsură să vorbească. Exact. Dacă nu este nimeni altcineva acolo. Da. Poate și el acorda acest în cazul în care mic este, ajutor. dar măcar să cunoască noțiunile de bază, să cunoască numărul, să cunoască ce înseamnă primul ajutor, cine sunt specialiștii care trebuie să fie chemați la fața locului. Și ce importanță are 112. Exact. Că pentru mulți copii 112 mai înseamnă așa și joacă. Exact. Și am văzut atât de multe cazuri la televizor prezentate. Iar copiii sunt receptivi. Întotdeauna sunt receptivi la tot ce înseamnă nou și sunt dornici de a învăța. O să vedem și materialul. Dacă mai aveți ceva de adăugat în legătură cu, eu știu, această temă foarte vastă, acordarea primului ajutor și de ce acest prim ajutor salvează viețile. Noi încercăm să nu ne oprim aici. E o activitate într-adevăr, dar noi încercăm să o dezvoltăm, să nu ne rezumăm doar pentru că trebuie să facem această activitate în cadrul unui program. Nu este obligatoriu. Da. Noi alegem să desfășurăm activitatea. Ci noi putem prezenta primul ajutor, să zicem, și la orele de dirigenție, adică la consiliere. Sunt elevi de clasa 9 și de clasa 10-a, poate și în școlile generale, la fel și grădinițe, sunt multe grădinițe în oraș. Eu zic că n-ar strica să facem aceste demonstrații și la alte școli. Să cuprindem o gamă largă așa de elevi. Pe Daniela, toate tu nivele. ce zici? Eu cred că nu doar cei care merg pe medicină ar trebui să facă sau să cunoască aceste lucruri. Sunt lucruri elementare, toți trebuie să știm cum să reacționăm într-o situație când găsim pe cineva pe stradă, să știm ce trebuie să facem. Nu sunt lucruri foarte grele și sunt de acord cu doamna profesoară că trebuie să implicăm cât mai mulți elevi. Și veți merge și în următoarele activități, veți participa alături de elevii liceului în alte instituții, dacă este cazul să prezentați aceste exemple de acordarea primului ajutor? Cât mai sunt în liceu, da. Da, pentru că tu ești clasa 12, îți urăm mult succes eu îți urez mult succes la bacalaureat, urmează și simularea, nu mai este foarte mult până atunci, și după bacalaureat admiterea la facultate și să ajungi acolo unde îți dorești. Vă mulțumesc pentru participare. Vom urmări în continuare activitatea desfășurată la Liceul Teoretic Nicolae Bălcescu, activitate denumită SOS 112, acordarea primului ajutor salvează vieți. Urmăriți activitatea și până data viitoare, atenție la educație! Bine ați venit! Ne aflăm la Liceul Teoretic Nicolae Bălcescu și vom desfășura activitatea SOS 112, primul ajutor salvează vieți. Activitatea este inclusă în proiectul educativ județean Lanțul Mânuțelor Fericite, proiect în care LTNB este partener. Sunt aici alături de câțiva elevi voluntari de la Crucea Roșie. O să vă spun ei mai multe despre ce înseamnă. Ei au făcut și cursurile, fetele de fapt au făcut și cursurile de prim ajutor. Noi avem foarte mulți elevi voluntari în liceu și avem aici câțiva reprezentați, cum spuneam. De ce această temă? Pentru că fiecare, indiferent de locul în care ne aflăm, de vârsta pe care o avem, trebuie să știm care este numărul de urgență 112 în caz că noi sau cineva de lângă noi, o cunoștință sau cineva, pur și simplu cineva de pe stradă are nevoie de ajutor. Da? Și atunci ajutorul autorizat este cel mai corect la 112, găsim la 112, dar ce facem până vine salvarea, până vin cei care sunt chemați prin acest număr de urgență, o să vă spună fetele, cine începe prima? Vorbește Roxana despre Crucea Roșie și ea... Roxana, te rog, vorbește-ne despre Crucea Roșie. Noi, ca elevi, ne-am înscris acum câteva luni. Eu sunt elev voluntar și
sunt și membru activ pentru că deja am participat la câteva activități de voluntariat în parteneriat cu Crucea Roșie și cu doamna doctor de la spital, doamna psiholog, care e coordonatorul pe oraș. Oricine dintre voi poate fi voluntar, în primul rând, asta e cel mai important și ajutorul nostru contează foarte mult pentru copiii care sunt defavorizați din punctul ăsta de vedere. În program se pot înscrie persoane să fie membri activi, care să participe la activități și membrii care sunt, practic, cu numele și pot fi chemați dacă este o cauză, o problemă de amploare în oraș. Adică nu trebuie să faceți foarte multe lucruri, dar dacă sunteți pregătiți în momentele importante, asta este ce contează. Ceea ce privește cursul de prim ajutor, eu am făcut acest curs la cu Asociația de Mediciniști de la Universitatea Ovidius și ce pot să vă spun este că a fost un curs destul de interesant și consider că fiecare om ar trebui să știe cum să acorde acest prim ajutor, pentru că nu știm niciodată ce ni se poate întâmpla, fie persoanele lângă noi, fie unui om străin de pe stradă și este bine să îi acordăm acest sprijin. De asemenea, eu am făcut cursul de prim ajutor aici la spital, în Megidia, împreună cu doctorul Dan Pletea. Acesta ne-a explicat faptul că primele 10 minute de la întâmplarea unui accident sunt foarte importante, de aceea până ajunge ambulanța, trebuie să știm ce avem de făcut. Le vom arăta și colegilor noștri mai mici ce au de făcut în caz de stop cardiac, stop respirator, fracturi, arsuri, în momentele următoare. O să urmărim în continuare câteva cazuri, o să simulăm câteva cazuri de persoane care au nevoie de ajutor. Ce este important de reținut este că în primul moment în care găsesc persoana respectivă care are nevoie de ajutor, primul lucru pe care îl fac, care este? Evaluarea primară. Evaluare primară. Ce înseamnă asta? În primul rând trebuie să asigurăm zona. Cel mai important, nu trebuie să salvăm doar victima, și pe noi trebuie să ne protejăm. Siguranța proprie e foarte importantă. Puteți să ne dați câteva exemple? Ce înseamnă asta precis? De exemplu, într-un accident rutier, trebuie să scoatem victima de pe jos. O scos numai dacă nu este în pericol, dacă este în pericol, dacă, eu știu, mașina poate să explodeze, nu? Da. Altfel nu ai voie să muți victima, din câte știu eu. Da, și ne punem în pericol inclusiv pe noi. Și exact. Nu este. Dacă persoana respectivă se află pe trotuar, nu e niciun pericol, rămâne acolo, nu trebuie mutată, da? Dar dacă este pe șosea, a căzut pe șosea, sigur că acolo e o problemă. Da? Dacă sunt, eu știu, fire electrice pe lângă, la fel trebuie să facem în așa fel încât să îndepărtăm, eu știu, cumva zona, să asigurăm zona, da? Despre asta vorbim, da? Mai departe, ce facem? Facem evaluarea victimei. Eu zic că sunăm la 112 și după aceea evaluăm victima, da? Bine, voi sunteți în postura de a ajuta, de a oferi acel prim ajutor, dar noi pe stradă, care nu avem cursurile de prim ajutor, noi sunăm la 112, este? Da, dar în cazul în care noi suntem pregătiți, se face o evaluare care nu trebuie să dureze mai mult de 30 de secunde, în care ne uităm dacă victima este conștientă, dacă este în stop cardiorespirator și abia după sunăm la 112 și ce este important, trebuie să anunțăm că avem o urgență medicală și să spunem cum am găsit victima, ca să știe cât de urgent este cazul și cât de repede se face intervenția. Și încă ceva, trebuie să explicăm exact unde ne aflăm, da? Care este locația exactă ca să se poată ajunge acolo și să ne dăm datele personale. Nu este nicio problemă dacă ne spunem numele și toate datele personale care sunt cerute în momentul în care sunăm la 112. Da? Deci asta poate face oricine, chiar dacă nu are cursul de prim ajutor, ci este pur și simplu o persoană care a găsit pe cineva în impas. Da? Ok. Ce facem în momentul în care știm
ce avem de făcut. Și haideți să vedem câteva cazuri. Cu ce începem? Cine dorește să înceapă? Începem noi cu masajul. Da. Ne trebuie un voluntar. Deci ce explicați acum? Ce explicați? Dacă găsim o victimă care nu are nici puls și nu respiră, este o victimă în stop cardiorespirator. În acest caz trebuie resuscitată. Bun, deci haideți să vedem. Deci el nu respiră, nu? Este pe jos aici. De ochii că nu respiră. Facem evaluarea primară. Vedem dacă Este conștient, are ochii închiși, nu este conștient, încercăm să-i aplicăm un stimul verbal. Ești bine? Ce s-a întâmplat? Cum te cheamă? Nu răspunde, îi aplicăm un stimul fizic. Dacă nici de data aceasta nu răspunde, trebuie să-i verificăm respirația. Nu respiră și apoi îi luăm pulsul. O să spunem că nu are nici puls și nici nu respiră și va fi în stop cardiorespirator. În acest caz trebuie să începem să-i facem masaj cardiac. Da, și trebuie să verificăm și căile respiratorii. Îi facem hiperextensia. și acum Și verificăm dacă căile respiratorii sunt libere. În acest caz, căile respiratorii sunt libere, deci putem să începem masajul cardiac. Vom merge pe reborsul costal până la apendicele xifoid. Punem degetul mare și la 2 degete deasupra apendicului xifoid se fac compresele. Podul palmei, degetele nu trebuie să atingă corpul, iar palmele trebuie să fie întinse în unghi de 90 de grade. Și se fac 30 de compresii și 2 insuflații balon, normal. Sau trebuie ținut în extinție pentru că altfel victima va... Da. Și cam așa este primul ajutor în care se... Mulțumim frumos! Voluntarului. Mergem mai departe, am văzut masajul cardiac. Da? Să prezint fracturile și la fel am nevoie de un voluntar. De fracturi, ia să vedem. Fracturile pot fi externe sau interne. Interne când osul nu străpunge suprafața tegumentului, iar externe când osul este mult prea fragmentat și este la exterior. În acest caz, artelele sunt aplicate, în primul rând este osul pus la loc și apoi sunt puse artelele și fașa. Dacă sunt artele simple, adică bețe, înfășurate cu fașă, adică ce o să prezint eu, pot fi artele tubulare pentru extremități în degete și artele gonflabile care sunt în principal folosite pentru fracturile externe. O să rog pe domnișoara să se descalțe pentru că o să vă prezint o artelă pentru gleză. Piciorul trebuie să fie întins. Așa. Bun.
Atela se poziționează în părțile stângă și dreaptă și se trece peste cu faci și te rostiți aici cu degetul mic. Asta. Așa. Ce e important este că colțul de sus trebuie lăsat în exterior. Și la a doua trecere a menzii se acoperă. În cazul fracturii de gleznă este important să facă un bandaj în formă de 8 care trece și pe dedesubtul piciorului pentru a ține mai bine fașa. Așa. Asta e ceea ce putem face noi până la sosirea paramedicilor, care vor aplica o atelă profesională, pentru că asta e ceva în caz de urgență. Așa. Las-te jos. Bun. Deci putem să aplicăm și noi, iar dacă nu avem neapărat cursul. Da, pentru că se pot folosi. Putem să găsim două. În principal crengi, dar trebuie să fie drept. Două elemente drepte pe care să le legăm așa cum am demonstrat. Da. De asemenea, mai sunt și fracturile la mâini, care sunt la fel de importante. Atunci, să spunem că fractura este la antebraț. În acest caz, atelele trebuie să depășească cele două încheieturi. Bun, așa. Bandajul trebuie să fie exterior. De asemenea, colțul trebuie lăsat în exterior. Și apoi sus. Se pot face bandaje în formă normală, cum este acesta, sau în formă de 8 la fel. În cruciș. Ceea ce este recomandat. Cum am zis, trebuie să depășească încheietura, de aceea o să facă un bandaj inclusiv aici. Da, trebuie să fie drept. Păi cam atât. Acum de drept. Nu pot să fac ceva. O să mergem mai departe până rezolvăm. Eu o să vă vorbesc despre infarct, pentru că bănuiesc că ați auzit de infarct, de preinfarct, dar nu cu toții știm exact ce este și ce putem să facem. Când vedem pe cineva care suferă de infarct, o să vă vorbesc apoi puțin despre arsuri și în final o să am nevoie de un voluntar să vă arăt pansamentele și bandajul capului, capelica. Infarctul apare în momentul în care se obstrucționează un ram al uneia din arterele coronare. Arterele coronare sunt cele care oxigenează inima. În momentul ăsta, țesutul nu mai e ridicat. Persoana care suferă un infarct o să acuze o durere precordială, adică în zona pieptului. Durerea va fi descrisă ca o gheară, ca o constricție sau ca o apăsare. De asemenea, durata este de peste 30 de minute. Persoana va prezenta greață, vărsături, paloare. Durerea poate iradia în gât, umeri, interscapulovertebrale, adică între omoplat și în zona coloanei vertebrale, până la coate, în zona epigastrului, dar nu mai jos de zona umbilicală. În momentul ăsta, în primul rând, sunăm la 112. Dacă am recunoscut infarctul, persoana
aceea îi asigurăm căile aeriene libere, libertatea căilor aeriene, iar la persoana conștientă îi administrăm jumătate de aspirină sau o aspirină întreagă, doar la persoana conștientă, pentru că trebuie mestecată aspirina. Dacă persoana este inconștientă, hiperextensia capului să nu-și înghite limba, să se nege și să moară. Arsurile sunt de 3 tipuri, de gradul 1, de gradul 2 și de gradul 3. Arsurile sunt produse în principal de căldură. Căldura devine lezantă pentru țesuturi când depășește temperatura de 46 de grade Celsius. Au 4 cauze: termice, actinice, chimice și electrice. Arsurile termice sunt cele produse de gaze lichide fierbinți. Arsurile actinice sunt cele produse de radiația solară. În caz de supraexpunere la cald apare șoc caloric sau chiar și aparatul de bronzat. Razele UV pot leza pielea. Arsurile chimice sunt produse de acizi, baze tari, fenoli și fosfor și multe altele. Iar arsurile electrice sunt produse de curentul electric. Căldura de la curentul electric poate atinge și 5.000 de grade Celsius. Arsurile de gradul 1 sunt cele mai comune. Arsura solară este o arsură de gradul 1 sau de gradul 2. În cazul arsurii de gradul 1, cum o recunoaștem? Pielea este roșie, eritem, adică roșață, edem, umflătură, vășicuțe, da sau nu. În cazul arsurii de gradul 2 este lezat și al doilea strat al pielii, derma. Atunci pot apărea vezicule cu lichid, tot așa, eritem, edem, durere. În cazul arsurilor de gradul 3 e lezat și ultimul strat al pielii. Sunt distruse terminațiile nervoase libere și nu se mai simte durerea. Pielea apare carbonizată neagră. Ce facem? În primul rând, îndepărtăm hainele dacă se poate. Dacă hainele sunt lipite de piele, compresele se pun peste. Se pun comprese cu apă rece sau se pune arsura sub apă rece. În cazul arsurii de gradul 1 folosim spray-uri pentru arsuri. În cazul arsurilor de gradul 2 tot așa avem grijă. În cazul arsurilor de gradul 3 trebuie transportat omul la spital. În cazul arsurilor de gradul 3, din cauza profunzimii arsurii, poate fi afectat și sistemul respirator, persoana nu mai respiră bine. Și atunci automat trebuie transportat la spital. Orice arsură mai mare de 10% din suprafața corpului, orice arsură la copii sau la vârstnici, chiar dacă nu este gravă, orice arsură a extremităților, a organelor genitale, a zonei perineale, a feței, adică a zonelor estetice, toate sunt transportate la spital. Și acum o să vă arăt pansamentele. Pansamentele se fac în caz de clavă, în caz de fractură. O să vă arăt un pansament în spic. Dacă placa este la nivelul cotului, se depășește cotul, eu o să încep puțin mai de jos. Se dau întâi o tură de siguranță, colțul se lasă liber. Pentru siguranță, se poate întoarce odată fașa, dar nu deasupra plăgii. Cam 3/4 din bandajul dinainte trebuie acoperit. Și bandajul în 8, în spic. Bandajul trebuie să fie drept, să nu facă cute. Și se prinde cu un act de siguranță. Capelina sau bandajul capului, alt voluntar. Se face mai ușor la băieți, se vede și mai bine. Capelina sau bandajul capului se face numai pe pacientul conștient, pentru că trebuie să cooperăm. O să te rog la un moment dat să zic. Se începe tot așa cu 2 ture de siguranță. Se lasă sprâncenele libere, se face deasupra sprâncenelor și urechile libere. 2 ture de siguranță, colțul de sus liber. Și acum facem așa. Te rog să țin degetul de aici, primul deget.
în spate, în față. În spate ținem noi, până al doilea deget. Nu, degetul la mână. Da. Al treilea deget. Te rog să dai drumul. Sper să nu scape. Aceasta este capelina. Dacă pacientul spune că e prea strâns, bandajul se dă drumul puțin. Dacă e vorba de un pansament al membrelor, se lasă întotdeauna degetele libere pentru a vedea cianoză, dacă se învinețesc degetele. Nu se pune direct pe plagă vată niciodată, pentru că vata se lipește de rană. Dacă bandajul se umple de sânge, nu deslipim bandajul pentru că s-a lipit de piele și începe să are loc hemostaza. Și atunci dacă îndepărtăm bandajul lipit, o să sângereze din nou. Peste bandajul plin de sânge se pune altul steril, curat. Asta e tot. Voluntarului și domnișoarei voluntar, asistent, viitor medic. Mult succes! Cine vrea să vă lasă? În continuare vom vorbi despre un caz care se întâlnește tot timpul, despre epistaxis, așa că am nevoie de un voluntar pentru a face demonstrație. O fată, Adina. În cazul în care vom face în care prezintă un epistaxis, nu trebuie să ne speriem în niciun caz, se poate întâmpla oricând, este un accident casnic care se poate întâlni zi de zi. Niciodată să nu cumva să mai aplicați acea teorie pe care ați auzit un bătrân cu lăsatul capul pe spate și cu ridicat o mână în sus. Nu, este o prostie. Întotdeauna pacientul se poziționează pe un scaun, cu privirea înspre înainte, capul în față și este rugat să-și penseze nara cu problema. De exemplu, în cazul ei să zicem că este nara stângă, se pensează nara exact din locul în care sângerează și se menține așa pentru câteva secunde sau minute până când se oprește epistaxisul. În niciun caz nu aplicăm gheață direct pe zona rănită, deoarece putem face mult mai rău. Se poate pune gheață într-un tifon, apoi se aplică și se menține acolo până când epistaxisul se oprește. Dacă este nevoie, iar sângerarea continuă, putem neapărat să mergem cu persoana respectivă la un specialist, la un medic. Mai departe o să vorbim despre tot un lucru care îl întâlnim zi de zi, este vorba de obstrucția căilor aeriene. Se întâmplă cel mai des atunci când mâncăm. Sunt așa 3 tipuri. Primul tip, când este o obstrucție ușoară, pacientul în niciun caz nu o să fie lovit după ceafă exact cum am fost obișnuiți, din contră, în primă fază, pacientul se încurajează să tușească. Dacă observăm că în continuare căile aeriene sunt blocate, vom ridica persoana, poziționăm o mână pe abdomenul acesteia, o aplicăm în față și aplicăm pe poziționăm persoana înspre înainte și aplicăm 5 lovituri interscapulare. Dacă în continuare persoana nu își revine, nu îi se eliberează căile aeriene, atunci vom putea decurge deja la manevra Heimlich. Strângem pumnul, îl poziționăm în apendicele xifoid și împingem de jos în sus până când persoanei se eliberează căile aeriene. Dacă persoana ajunge cumva să fie inconștientă, o să-i se facă manevra Heimlich pe jos, în decubit dorsal. Nu vă putem arăta pentru că mai
departe, trebuie să înțelegem foarte bine că aceste lucruri se pot întâmpla zi de zi. În general, aceste cazuri nu ajung la spital pentru că se pot rezolva, dar dacă simțim că obiectul este încă poziționat în căile aeriene, este cel mai bine să apelăm la un medic specialist, ca nu cumva mai târziu să apară probleme mai grave. Cam asta am avut eu de prezentare, pentru că știu că sunt cazuri care se pot întâmpla zi de zi, iar cam toți copiii se sperie la acest lucru pentru că nu știu cum să reacționeze. Acestea au fost demonstrațiile, dar activitatea nu s-a terminat pentru că, așa cum la finalul unei ore se face o evaluare, un feedback, nu vă dăm note, dar elevele care v-au prezentat toate aceste informații vor să vă pună câteva întrebări ca să vadă dacă ați reținut ceva din ce v-au povestit. Haideți? Da? Da, ce faceți mare la locul unui accident când vedem o victimă, în primul lucru? Cum recunoaștem un infarct? Cum acuză la durerea? Unde? Da? E? Și ce mai vedeți? De valoare? Prețuri. Prețuri? Putem să aplicăm pe o placă deschisă direct vată? Nu. Nu. De ce? Da. Se lipește când vata sau un de strânge, ce facem? Îl îndepărtăm sau? Nu, niciodată. Se pune peste steril. Da. Foarte bine. Foarte bine, 10. Mulțumită? Da, 10. Hai cu 10, da? Care este apela care se aplică în cazul unui infractor de sistem? Contabilă. Altceva, ai spus cu ceva foarte important, în cazul în care este o fractură la glezmă. Ce se întâmplă? Cum așez arterele? Întrebare. Da. Cum se așează arterele în cazul unui fractur la glezmă? De fapt, în cazul oricărei fracturi. De partea și de alta și bandajul se face peste, nu? Da, peste, să depășească asta așa. E corect? Am reținut bine? Ce nu gândați? Mulțumesc. Și la ce număr trebuie să stăm? Și ce reformulat? Nu sunăm la 112 pentru orice nimic. Totdeauna verificăm întâi. Dacă, de exemplu, un om poate să fie beat de dragă și noi găsim leșinat și sunăm la 112 și deranjăm când poate au cazuri serioase. Verificăm întotdeauna. Elena? Vreau și cum poate putea să s-a aplicat la o reținut și unde se aplică concret drepturație. Cum ajungem? La o de americană. Cum ajungem? Ce urmărim? Așa. Pe de o reținut? Da. E bine? Vreau să știu, dacă ați reținut, cum aplicăm manevrele interscapulare, adică în ce fază se face această manevră. După ce încurajăm persoana să așează, după ce dăm 5 palme, și apoi ultima dată. Când vedem că tot are căile aeriene blocate, atunci aplicăm manevra haică. Este bine? Mulțumim pentru participare, atât celor care ne-au făcut demonstrații voluntarilor noștri și le dorim mult succes în viitor, cât și publicului, doamnelor profesoare. Aceasta a fost activitatea noastră. Sper să nu uitați, dacă sunt găsiți oameni cu probleme, să-i ajutați și să nu uitați să sunați la 112. Vă mulțumesc!